Domnului Memerisi datorez întoarcerea mea cu 180 de grade. Și vă sfătuiesc pe toți și sfătuiți pe alții să-i citească cartea Dialoguri Diogenice, care dintr-o dată te pune în temă perfect, e rezultatul unui dialog cu Părintele pe iarbă, există pe YouTube, din care a ieșit un text reper, care dumirește lumea asupra ce vrea acest om și eliberează puțin balastul de originalitate a mistagogului. După aia poți să începi să, stăpânind principalele puncte care alcătuiesc viziunea lui, poți să te ocupi mult mai liber de el. Deci asta arată faptul că pentru generațiile noastre o prestație de felul ăsta este capitală. Ea e foarte rară. Cum să ne mirăm atunci? Deci eu sunt convins că Dialoguri Diogenice nu au intrat în mâna lui domnul Pleșu. Sigur, Nu nu-i da. Păi nici nu l-ai dat. Fiindcă îl cunosc ca pe mine însumi și nu exista să nu fie receptiv la alt. Cred că și Liceanu. Nu știu dacă Lucian Boia sau mai... Dar nu se termină civilizația actuală prin dânsii. Dânsii sunt factori de difuzare foarte, foarte bună. Asta trebuie, dimensiunea asta. Dacă noi ne aruncăm, deci ce a făcut domnul Caragiu, mi se pare absolut extraordinar. s-a terminat. Care? Ăsta. Unde ăsta? În sus. Deci, stocajul s-a petrecut, mai are puțin și gata. Stocajul. Asta e opera. De acum înainte, dați-i drum. Ea nu se termină cu asta. Asta vreau ca să spun. Tipul ăsta de prestație lipsește. Eu vreau să scot un volum de versuri. M-au interesat foarte mult versurile doamnei Hărăbol, că nu le știam, dar eu nu m-am uitat în toate cărțile. Eu am găsit 10 care sunt trăzne și care, dacă le tipărești, atenție multă, dacă pui lângă fel de recuzită vizuală de asta religioasă, creștinismul nu e religios. Eu urlu asupra acestui lucru de foarte mult timp. Nu sunt primul. Creștinismul e bisericesc. Și tot timpul a fost pândit de religiozificare. Adică de pătrunderea închipuirii umane peste revelația dăruită. Biserica merge pe revelație de la un cap la altul, fără ca să fie pasivă. E în permanență o comentează, hai să numim așa, se și adaugă ei. Deci creștinismul este bisericesc. Și un volum de versuri de Gherasie, de tip cu cele care a citit doamna Hărăbol, nu trebuie ilustrat cu recuzita asta. Trebuie dimpotrivă de cel care tipărește, atenție mare, ce tip de imagine, fiindcă atenție, de când a apărut icoana, din secolul I, cuvântul are un... Imaginea e mai rapidă ca cuvântul, vă rog ca să mă credeți. Isaia spune așa, va trimite Dumnezeu cuvânt scurt pe pământ. Evanghelie. Se știe, așa au spus și teologii tot. La un moment dat vine Hristos și adaugă viteza extraordinară a imaginii. Primul om s-a făcut bine prin imagine. Abgar. De atunci, acum, prin
imagine, cu nectarie, sunt specializat în cancer, adică sfinții. Și eficacitatea e maximă. Dar nu e destulă credință ca să poți să dai în mâna imaginii cât ar trebui ca Abgar. Cum s-a arătat Abgar. Și dintre care cel dintâi sunt eu. Nu știu dacă aș avea cancer, dacă m-aș bizui mai mult pe imagine, eu, iconarul, decât pe medici. Deci trebuie foarte repede făcută această joncțiune în cultura noastră, în felul nostru de a crede, între imagine și cuvânt. În clipa când te rogi la Maica Domnului și nu ai în față, ai în față o căutătură dulce, frumoasă, ca cine? Nu știu, ca cine. Doamne, când te rogi la Maica Domnului, trebuie să ai cupola Domnului, care este toată. Când mergi cu mașina și vezi un oraș de departe, tot timpul vezi Maica Domnului, sunt biserici, care se vede, uite așa, turlele. Aia e Maica Domnului, este biserica. Biserica care ține în brațe pe Dumnezeu. E extraordinar de explozivă imaginea. Aia trebuie să o avem, aia creează iconare. Nu orice imagine creează iconare, nu după orice imagine stai în iconare. Și aici catolicismul pierde de la un cap la altul. Tot timpul Biserica Universală a eliberat, a emanat forme iconice. E foarte important asta. Deci, Ghelasie n-a avut interlocutor. Părintele nostru, de care vorbim, a fost un om fără interlocutor, după părerea mea. Că la Frăsinei n-avea cine să cadă pe spate la ce zicea el. Nici nu-l înțelegea. Lucrezi foarte noi. Adică sunt atât de noi încât sunt de la început, sunt cele de la început. Adică stăm bine, pe problema asta stăm bine. Și un grup care, dacă îl formați, trebuie ca să fie în permanență, dacă îl formăm, atent, nu pătrunde oricine aici. Fiindcă aerul e foarte tare. Și foarte ușor, prin penetrări de toate felurile, el poate să se edulcoreze, să cadă în fel de lucruri. Trebuie păstrată această ținută a modelului, care este Ghelasie. Și o clipă să nu uitați, că nu au avut cu cine să vorbească, frate. Dacă după ce a murit, o gradă aia, care e colosală, un butoi de vin de la mare, de tot de cramă, așa, în care stătea și dormea înconjurat de stupi, de 10 stupi. Deci imaginea cenobitică, el stătea ca Diogene, dormea în butoi și scria tot, avea biblioteca în butoi și de jur împrejur cenobitist. Că albinele sunt cenobitice, sunt o comunitate. Le-a băgat o imagine la 2 pași de biserică. N-a văzut-o nimeni, dacă ar fi văzut-o după moartea lui, Doamne, o îngrijă, o făcea o roi, până acolo. Aici a fost cel care s-a săbucit, a dispărut. Eu nădăjduiesc că o să dea peste asta și Ionil Arhimandritul o să dea o dispoziție, că se ia de la matul în butoi, să-l aducă acolo, pune stupii din nou. Dacă nu-l facem noi, îl punem vis-a-vis de institutul. Păi dar iau nevoie, fiindcă e un institut care nu predă icoană. Icoana trebuie învățată. Nu plumesc acum, pentru curățenia credinței. Nu poate fi separat Ghelasie scriitorul de Ghelasie iconarul.
Am auzit că a făcut niște icoane, ceva, sculptate în lemn și altceva. Nu vă uitați dacă sunt miștoace, precis nu sunt. Precis nu sunt. Important este că a vrut să facă asta și a făcut cât a putut el. Dacă avea un interlocutor, multe lucruri ar fi fost altfel. Se dea peste mână când trebuie că interlocutorul asta face, îți dă peste mână. Deci eu rămân recunoscător domnului profesor Gabriel Memelis și prin el lui Adrian Iosif, profesori amândoi, care mi-au pus la dispoziție un alt Ghelasie să mă dumirez, după aia iau pe ăsta, pe binecunoscut, luăm așa și citim altfel, cu alt interes demajusculizat. Să mă iertați. Nu.